Salutare, dragilor! Astăzi vom vorbi despre imunitate. Sănătatea noastră este oglinda sistemului imunitar. El este responsabil de tot ce înseamnă păstrarea în bune condiții a corpului nostru. Sistemul imunitar are 3 faze. Faza de normalitate, atunci când el își face treaba în liniște, într-un mod normal, noi ne bucurăm de sănătate, vitalitate și bună dispoziție. Sunt situații când sistemul imunitar devine hiperactiv, începe să reacționeze foarte, foarte rapid și atunci se dezvoltă bolile autoimune. Sistemul imunitar se întoarce împotriva propriului corp. Există și faza când sistemul imunitar devine obosit, devine lent, reacționează cu întârziere și atunci se dezvoltă bolile oncologice. Și nu am să vin cu noutăți, strămoșii noștri foloseau aceste tehnici într-un mod empiric, într-un mod natural. Eu nu vreau să fac decât să le reamintesc, pentru că sunt câteva modalități foarte simple, practice, pe care fiecare dintre noi putem să le aplicăm în așa fel încât să ne ajutăm sistemul imunitar așa supra-solicitat. Sunt studii care arată că de ultimile 4 generații încoace sistemul imunitar este în cădere liberă. Generația tânără din prezent este generația cu sistemul imunitar cel mai vulnerabil. De aceea consider ca o datorie morală să aduc în atenția dumneavoastră aceste aspecte foarte simple, foarte ușor de aplicat în așa fel încât fiecare să ne putem bucura de vitalitate. Trebuie să precizez că nu trebuie să le punem pe toate, să ne facem așa un ritual, dar fiecare sistem aplicat este un plus pentru sistemul imunitar. Sunt mult mai multe posibilități cum să ne păstrăm sistemul imunitar în stare bună. Eu am ales doar câteva și am doar să le trec în revistă, să vorbesc puțin despre fiecare și să precizez de ce este important să facem acest lucru. Specialiștii ne îndeamnă să bem în jur de 2 litri de apă plată, curată, în fiecare zi. Există o formulă pe care am aflat-o și eu de la nutriționiști, spune că este bine să bem în jur de 30 de ml per kilogram corp. Adică o persoană care are în jur de 80 de kg ar fi ideal să bea pe parcursul unei zile în jur de 2 litri și jumătate de apă. De ce este importantă apa? Foarte interesant, vin cu o paranteză. Asiaticii spun că este foarte important să bem apa caldă spre fierbinte. Am analizat mult acest subiect și mi-am dat seama că au dreptate. Pentru că noi avem aici în stomac focul digestiv. Avem aici, corpul nostru întreține temperatura la un nivel optim. Și în momentul când bem apă caldă, este mult mai ușor pentru corp să proceseze să facă toate procesele. Dacă bem apă rece, este un plus, o cheltuială de energie în plus pentru a o aduce la temperatura normală. În jur de 2 litri de apă plată în fiecare zi, preferabil apă caldă, ajută în primul rând mucoasele corpului, fluidele corpului să se păstreze într-o stare bună, dar apa este un solvent. Toate toxinele din corp, cu ajutorul apei suficiente, sunt eliminate cu mult mai ușor. Și observăm persoanele care nu beau apă, de-a lungul timpului observăm că în partea a doua a vieții parcă se rigidizează, parcă se pietrifică. Cantități uriașe de toxine care se sedimentează în articulații, în organe sau în alte părți. Abstinența la mâncare este medicament. Și interesant este că strămoșii noștri făceau acest lucru într-un mod natural. Nu trebuia să-i oblige nimeni să postească, pentru că postul înseamnă, de fapt, sănătate pentru organism. Și imaginați-vă organele noastre care lucrează în permanență ca să proceseze ceea ce noi introducem prin alimentație. O muncă aproape excesivă. Când ai făcut un post alimentar, înseamnă o relaxare pentru ele și fac treaba în liniște și automat sistemul imunitar se revigorează.
Nici nu trebuie să intru foarte mult în amănunte, pentru că beneficiile postului sunt elogiate de către toți cei care experimentează postul. Studiile de specialitate arată că mâncatul excesiv este mult mai dăunător de subalimentație. Adică cu cât mâncăm mai puțin, cu atât ne este mai bine. Levogiri este un cuvânt care nu ne este familiar. Sunt două concepte, levogir și dextrogir. Alimentația levogir este alimentația cu viață în ea, care ne hrănește, care ne dă viață și energie. Alimentația dextrogir este alimentația moartă, devalorizată, pe care odată ingerată corpul nostru, care are o inteligență cu mult peste coeficientul nostru de rațiune, face un efort extraordinar ca să o proceseze, ca să anihileze toate acele aspecte destructive, în așa fel încât noi să putem să stăm pe linia de plutire a sănătății. Ce este alimentația levogir? În mediile nutriționiștii au chiar o vorbă foarte frumoasă. Mi-a plăcut atât de mult încât chiar merită să vă spun și dumneavoastră. Spune: hrana te hrănește, mâncarea te mănâncă. Mâncarea care te mănâncă de viu, mâncarea ultraprocesată, plină cu ieuri, plină cu arome, cu coloranți sintetici și așa mai departe. Imaginați-vă sistemul imunitar, câte procese trebuie, ce efort extraordinar trebuie să depună ca să poată să scape de acei contaminanți, acele lucruri anorganice. Hrana care ne hrănește, alimentația levogir, este alimentația care are germene de viață în ea. Tot ce înseamnă crudități, tot ce înseamnă verde, tot ce înseamnă germe, tot ce înseamnă semințe care au acolo un embrion, este alimentație levogir, alimentație care ne dă viață. Și aici este o mare problemă cu alimentația levogir. Este greu să găsești o alimentație organică care să conțină viață în ea. Pentru că, de fapt, ce este această alimentație levogir? Ce este această hrană vie? Este hrana aceea care crește organic în pământ, se maturizează conform proceselor ei de maturizare și ea se încarcă cu două energii. În primul rând cu energie solară, înmagazinează lumină, biofotoni, și din pământ își extrage minerale. Și dacă am avea parte de o astfel de alimentație curată, cum era în trecut, mâncăm o roșie, mâncăm un ardei, ne simțim fericiți și bucuroși. Cum ne dăm seama de hrana care ne hrănește și mâncarea care ne mănâncă? După ce am mâncat după ce am consumat o masă, este foarte important să avem un confort abdominal foarte bun, să simțim aici în plexul solar o stare de sațietate, de bine. Dacă se întâmplă acest lucru, veți vedea că și buna noastră dispoziție și energia și vitalitatea este debordantă. Dar de obicei, mâncarea care ne mănâncă, după o masă copioasă, ne simțim moleșiți, ne simțim obosiți, apatici, dovada că inteligența corpului intră în acțiune și repară ceea ce noi am făcut datorită papilelor gustative. S-a pervertit gustul. Da? În loc să mâncăm alimentație sănătoasă, automat, da, suntem sclavii papilelor gustative și gusturile noastre sunt cele care ne domină. Așadar, mâncare cât mai vie. Și mai este încă o problemă cu referire la alimentația organică. Nici la piață nu mai găsim alimente într-adevăr organice. Și sunt două aspecte. În primul rând, solul în care ar trebui să crească hrana noastră este sărăcit în minerale datorită toxinelor. Da? În fiecare zi milioane de tone de poluare se ridică în atmosferă, dar nu dispare. Ea se întoarce cu precipitații și se fixează cu mineralele din sol, în așa fel încât solul este devalorizat din punct de vedere al mineralelor. Și dacă oamenii care se ocupă de agricultură nu fertilizează solul, solul nu mai rodește. Partea dramatică cu privire la sol este că solul și așa bolnav, și așa rănit de contaminanți, îl otrăvim cu și mai multă poluare, fertilizanți chimici, azotatul și așa mai departe. Niciodată n-am să
încetez să arăt importanța somnului de foarte bună calitate, somnului profund, revigorant. Am avut ocazia să întreb o doamnă doctor în vârstă, în prag de pensionare, cu o carieră strălucită, pasionată de tot ce înseamnă sănătate prin metode alternative, suplimente alimentare, și am întrebat-o: doamna doctor, faceți-mi și mie un top 3 al suplimentelor alternative. Și mi-a spus: domnule, n-am cum să-ți fac top 3, pot să-ți fac de la top 4 încolo, pentru că top 3 este ocupat de somn. Și pe primul, și pe al doilea, și pe a treia poziție, somnul profund este cel mai bun medicament, pentru că în timpul somnului profund, relaxat, atunci corpul se regenerează, sistemul imunitar repară tot ce este deficitar în organism. O oală de metal, o oală emailată, dacă este spălată cu un detergent chimic din comerț, ar trebui minim 200 de litri de apă de limpezire